Bună! Astăzi am revenit cu un nou videoclip în care vreau să vă arăt squishy-urile mele. Primul este acesta pe care deja îl știți, este un hamburger, un sandwich. Este foarte, foarte frumos. Am 4 squishy-uri. Acesta este comandat de pe internet și am dat 95 de lei pe el. Pentru că nu știam că o să aducă și la noi, dar a adus și sunt foarte fericită. Uitați cum revine. Și foarte frumos. Gata. Da, acesta a fost primul squishy. Al doilea squishy este acesta care l-am cumpărat de aici, că a adus la noi, la China Mega Shop, pe care am dat 13 lei, care este și el foarte drăguț. Și oricât la strânge, revine la forma lui. Foarte rapid, pentru că este mai mic decât hamburgerul, uitați care este diferența. Și uitați că aici are o bubniță și pe aici este cu verde, dar nu are nicio formă, este rotund. Al treilea squishy este acesta, care este roz. Este mic, este cel mai mic, dar da, îmi place. Uitați, i-au căzut ochișorii, așa că i-am desenat eu. Uitați cap. Așa. Ultimul squishy este preferatul meu, de fapt nu, astea două sunt preferatele mele, care este mai mare puțin decât hamburgerul. Au adus la noi și am dat 27 de lei pe el și sunt foarte fericită pentru că au adus și la noi la China. Da? Și mai vreau să-mi cumpăr un lapte. Wow, aici. Uitați-vă aici ce squishy este. Că a adus toate modelele, dar mie cel mai mult mi-a plăcut căpșuna. V-am mai spus, acesta a costat 27 de lei și eram gata să comand pe internet cu 45 de lei, da, plus transportul. Dar bine că am găsit și sunt foarte fericită. Acestea două miros la fel pentru că acestea sunt mai de firmă, adică mai de calitate bună, iar acestea miros mai diferit, dar și ele sunt frumoase. Uitați-le. Haideți să vă arăt căpșuna. Wow! Este foarte mare. Și parcă scoate și sunete. Aici este foarte, foarte moale. Da, și îmi place foarte mult. Și o să mai cumpăr un lapte, o cutie de lapte, pe albastru, că îmi place mai mult decât pe roz. Uitați. Da, s-au înghețat, nu știu. Și o să vi-l arăt. Ok? Trebuie să mai vi-l arăt puțin. Da, îmi place foarte mult. Să văd cât l-am strâns și uitați cum revine. Acesta chiar că revine foarte rapid. Uitați-vă. Uitați. Da, și cam acestea au fost squishy-urile mele. Sper că vă plac. Haideți să apăsăm pe ele împreună. Așa. Gata! Pe curând! Pa!